Astea sunt cele mai noi lansări de make-up din ultima lună, inclusiv un blush albastru și evident că le testăm pe toate. Începem cu fondul de ten Maybelline Superstay, care promite până la 30 de ore de purtare și un finish mat luminos și rezistență la transfer, apă, transpirație și căldură. E mai lichid decât mă așteptam. Mă așteptam să aibă o consistență mai groasă, sincer, având în vedere că trebuie să fie mat. Oh, ok, perdona. Mix fat, când folosiți astfel de fonduri de ten care vă promit o rezistență și o acoperire mare, ar trebui să folosiți tot timpul o pensulă, pentru că s-ar putea ca apa dintr-un burețel umed să strice formula, pentru că fondurile astea de ten au nevoie să se usuce singure, pentru că se setează, se autosetează that way și atunci apa câteodată întrerupe procesul ăsta, de aceea tot timpul cu o pensulă, pentru că altfel s-ar putea să arate rău. Chiar dacă e un first impression, știu că este foarte rezistent și de lungă durată, pentru că e un concealerul ăsta care e formula veche, gen atâta de vechi că deja nu se mai găsește în România de foarte mult timp și am adormit odată machiat și am avut concealerul ăsta pus. Dimineața nu mai aveam deloc machiaj pe față, dar concealerul ăsta nu s-a mișcat. Știu că am făcut și atunci un story despre asta, sunt curios dacă îl mai găsesc, că au fost de foarte mult timp, gen la începuturile mele în make-up și știu că it's gonna be long lasting. Acum, waterproof, nu știu, o să testăm. Chiar sper să se întoarcă concealerul ăsta pe piață, pentru că așa arată acum, nu simt nevoia de pudră, pentru că v-am zis, efectiv s-a setat singur. Mă dau cu blush și revin să facem testul rezistenței la apă. Înainte să facem testul cu apa, voiam să zic că deși costă 80 de lei și este cam mult pentru Maybelline, mi se pare că își merită banii, pentru că formula se simte ca și una high-end și performează ca atare. Am aici apa termală. Cred că am pus destul, pentru că, efectiv, picură de pe față. Bine că nu m-am dat cu mascara să-mi intre în ochi. Este timpul să uscăm. Asta o să dureze ceva. That took a while. Așa arată după ce s-a uscat. Mi se pare că arată absolut impecabil și n-aveți ce zice. Am pus foarte multă apă. Singurul loc în care s-a dus a fost puțin aici și aici, dar mi se pare chiar insesizabil, mai ales de depărtare. Mind you, nici măcar nu am pus pudră. Deci Maybelline 12 din 10. Cred că asta va fi lansarea verii și de-abia aștept să-l port la festival, dar cu siguranță este lansarea lunii aprilie. Nu aveți ce zice, nu aveți ce zice.